Bună, sunt Eliza și sunt trainer cupiu. Punct. Bună, sunt Eliza și sunt trainer cupiu. Astăzi o să facem o întreținere și o să lucrăm pe mâna mea. O să facem o întreținere cu o ușoară corecție. Iar pentru a condimenta puțin manicura, o să facem un design în tehnica marble cu nuanțe de toamnă. Am pregătit de dinainte restul unghiuțelor și am lăsat un deget pe care o să lucrăm împreună. O să începem prin a îndepărta produsul vechi. O să folosesc un capăt de freză carbid medie 120. Folosim pentru îndepărtarea produsului vechi rotații de 20.000. Acest capăt de freză recomand foarte mult la îndepărtarea gelului de pe unghie. După ce am îndepărtat materialul, o să folosesc un Pusher Pro 50 și voi pregăti zona cuticulară. O să încep din mijloc, o să merg ușor spre stânga, apoi spre dreapta și apoi o rotație completă. O să pregătim unghia naturală cu o pilă de granulație 150, o să folosesc una din pilele noi. Vom realiza o migdăluță clasică cu o ușoară corecție, așa că îmi voi îngusta bordul liber. Voi avea mare grijă la laterale, să nu intru foarte mult. Forma mea va fi dată de bordul liber, nu din lățimea unghiei naturale. În zona cuticulară o să mergem circular. Desprăfuim să vedem dacă am îndepărtat din vechea culoare de peste tot. După ce am pregătit placa unghială corespunzător, o să ne ocupăm de zona cuticule și eu o să folosesc în prima fază un bip. Este o freză diamantată pentru cuticule, numărul 07, e freza mea preferată. O voi folosi prima dată pe partea dreaptă, după care voi merge pe partea stângă. Voi ține capătul de freză înclinat către partea dreaptă și cu mare grijă, fără să apăs pe placa unghială, o să încep să curăț. Folosesc acest capăt de freză la 12.000 de rotații. Am schimbat acum sensul de rotație și voi merge pe partea stângă. Înclin freza către partea stângă și merg tot cu 12.000 de rotații. Desprăfuim acum unghia și dacă am considerat că am ridicat tot ce trebuia, vom tăia cu forfetuța. Pentru acest pas o să folosesc o forfetuță Pro 18 și vom începe să tăiem cuticula. Forfetuța mea nu stă înclinată nici pe spate, nici pe față prea mult, ea trebuie să fie dreaptă. Vom tăia cu vârful forfetuței, doar cu 1 sau 2 mm din vârful forfetuței. Dacă zona cuticulară este curățată, dar nu îndeajuns așa cum ne-am fi dorit, o să reintrăm un pic cu capătul de freză. După cum vedeți, aici nu am curățat bine din prima, așa că o să revin un pic în zona sinusului.
Revin cu mai puține rotații acum, mai exact cu 9000. Și vom folosi din nou forfecuța. Nu este nimic greșit dacă revenim de mai multe ori în aceeași zonă, trebuie să curățăm până la rezultatul dorit. Sunt curioasă dacă îți place tehnica, vreau să știu dacă ți se pare ușor și aștept de la tine un feedback în secțiunea de comentarii. După ce am pregătit zona cuticulară, o să aplicăm un nail bonder, care este primerul fără acid. O să-l aplicăm doar pe unghia naturală și încercăm să evităm să atingem de piele. O să folosesc acum o bază rubber, o să o aplic cu pensula din dotare. După care, cu o pensulă de gel, voi apăsa pe produs. Pentru acest pas, baza trebuie să fie aplicată foarte subțire și apăsat. Vom polimeriza la lampă LED 30 de secunde. Vom aplica acum un strat de alunecare din gelul Fiberglass Gel. Este gelul cu care fac eu cel mai des întreținerea. Este un gel fluid, cu el puteți realiza și tehnica fără pilire. După ce am aplicat stratul de alunecare, îmi voi verifica unghia din lateral și voi vedea unde trebuie adăugat produs. După ce am așezat gelul pentru a realiza apexul, o să polimerizăm 2 minute la lampa LED. După polimerizare folosesc șervețelele perforate, sunt în 200 bucăți, se cheamă Advanced Nail Wipes. Folosesc aceste paduri pentru că nu lasă deloc scame. Acum voi folosi o freză de carbid, se cheamă P3SF, cu ea mă voi ajuta să definitivez suprafața apexului. O voi folosi la 18.000 de rotații. Voi folosi acum o pilă Happy Nails din nou și vom forma apexul. Vom începe prin definitivarea vârfului. După care, pe laterale, vom merge circular în zona cuticulei. Și acum vom verifica unghia din lateral. Și vom stabili cât mai avem de pilit și de unde. În momentul de față eu trebuie să mai cobor foarte puțin vârful. Cu pila aproape așezată pe unghie, voi face mișcări de dute vino.
consider că unghia mea este gata, mă voi ocupa de partea de dedesubt să realizăm ușoara corecție. După cum vedeți, vârful este ușor îngroșat. Voi folosi o freză de carbid care se cheamă A020B. Este freza mea preferată pentru corecții. O voi folosi la 18.000 de rotații. Vom începe din partea dreaptă a unghiei și vom merge ușor către stânga. În prima fază lucrăm cu burtica bitului, nu cu vârful lui. Și vom lua surplusul. După cum vedeți, freza deja a căpătat o culoare albă, deci înseamnă că lucrăm cu burtica lui. Acum vom folosi și vârful și vom îndepărta tot surplusul de produs de pe dedesubtul unghiei. După ce am terminat acest pas, observați că bordul liber și-a schimbat forma, așa că o să-l remodelăm cu pila. Observați munchiile acestea, care trebuie îndepărtate. Când forma noastră este gata, o să trecem peste unghie cu un buffer. O să folosesc acum un buffer tip pilă cu granulație 80-120. Am îndepărtat orice urmă de praf cu periuța și acum voi veni pe falduri cu o freză de silicon. O să folosesc capătul de freză de silicon numărul 658. O să-l folosim la 5000 de rotații pe minut. Pur și simplu netezim pielea. Acesta este scopul frezei de silicon. Vom șterge acum unghia cu cleaner și vom îndepărta toate particulele de praf. Unghia noastră este acum pregătită pentru a fi colorată. Ne vom ocupa acum de aplicarea culorii. O să folosesc o semi-permanentă teracotă pe care o voi aplica în două straturi. Pentru o mai bună precizie, în zona cuticulară voi folosi o pensulă subțire, de care mă voi ajuta să împing culoarea. Folosesc pensula 00.
polimeriza acum 30 de secunde la lampă LED. Vom aplica un al doilea strat și vom polimeriza din nou 30 de secunde la lampă LED. O să folosim 4 nuanțe de ojă semipermanentă. O să folosim alb, Polar Snow, Fatal Glance, negrul, Caramel Salé, Gamma Macarons și Cinderella Fairy Tale Collection. Important este să avem o bază alunecoasă de desubt, nepolimerizată. Puteți folosi și o bază foarte subțire. Vom folosi o pensulă ombre pentru acest tip de design. O să adunăm produs cu latul pensulei pe care o să-l vărsăm pe unghie. Vom face câteva mișcări rotative pe unghie în timpul așezării. Folosim o pensulă 00 dacă vrem să îmbunătățim efectul. Vom polimeriza la lampă LED un minut. O să folosim acum un finish fără dispersie, Finish Diamond, și vom polimeriza 2 minute la lampă LED. Sper că v-a plăcut tutorialul de astăzi. Aștept în comentarii sugestii pentru ce veți vrea să vedeți pe viitor și așteptăm un like, un share și un subscribe.